Am auzit ceva, dar nu am văzut niciodată să își Mhm. perfuzii să-și facă și... Eu am mai făcut, au mai fost problemele astea cu perfuzii și pe la Pitești am făcut niște perfuzii Cu domnul înainte. Silaghi cumva, cu celebrul doctor Silaghi? Nu, și cu Silaghi este o legendă și s-au scris multe lucruri neadevărate. Așa, Uh, Silaghi era la Târgoviște preparator fizic. da, El terminase IEFSU, cum era atunci IEFSU, da, și după ce a terminat IEFSU se ocupa la un spital de recuperări da, cu persoane cu handicap. Și la aceste persoane cu handicap le trebuia o anumită medicamentație. ok, Și el a și explicat într-un interviu, dom'le, mă duceam la doctor și unii îmi spuneau într-un fel, unii îmi spuneau într-un fel și m-am apucat, și este un om foarte, foarte deștept. ok, Și am început să învăț eu. așa, Echipele cu care a lucrat, el se ducea la doctorul echipei și le spunea, uite, eu am lucrat cu vitaminele astea sau cu medicamentele astea. Sunteți de acord? Aprobați-le dacă sunteți de acord. da, Eu dau după un anumit tip de efort, vitaminele astea, după un anumit tip de efort, după ce fac forță, dau nu știu ce medicamente, după ce facem o alergare de anduranță, aerob, anaerob, da, anumit timp, sunteți de acord și doctorul a aprobat. Dar el nu era doctor, nu el dădea vitaminele. El decât propunea. ok. Da, el povesteau, au fost jucători care Pitu a povestit aici în emisiune că la Rocar, la un meci jucat, un meci de baraj jucat undeva pe 40 ceva de grade, le-a dat niște pastile, de zice, mă simțeam ca un pinguin, mi-era un frig și când a dat drumul la alergare nu mă mai opream din alergat. Adică ceva era totuși în pastilele alea, producea niște efecte, toată medicamentația asta. Păi e posibil. Ce credeți că la echipele mari, cum sunt Barcelona, Real Madrid, nu se iau vitamine, săruri? Dar cum eram noi care aici în România nu prea se știa și beurile. nici acum nu Știi celebra poveste cu beurile? Ce vă făceau? Beuri. Ce vă făceau? Beuri. Adică vitaminele B, asta era... Dar perfuziile unde ai făcut perfuzii? Unde a fost povestea cu și perfuzii? la Pitești am făcut perfuzii, dar se făceau și la Steaua se făceau perfuzii. Uh-huh. Înțelesesem. Dar o perioadă scurtă. Ok. Țin minte că am avut o săptămână, am avut un meci important și veneam după o serie de, nu știu cât, 15 meciuri în care bătusem tot. Da. Și cine a venit cu propunerea cu perfuzii. Zice, bă, hai să fie mai bine și avem și meciul ăsta important și să ne faceți perfuzii. Și nu vreau să spun nici meciul, am pierdut meciul până la urmă, am fost penibili.